Vă fac pateu! Da, și pe mine m-a făcut. Pe mine încă nu m-a făcut, eu voi face pateu pentru că... Eu sunt făcătorul de pateu, ba nu! Taci, fraiere. Nu te lău dacă mă faci. Bă, Faci pateu, eu îl dau cu fainușag. vă pun grenada sub buci! Aproape. Hai dacă tăleșin, mânci ciorbit fără zahăr cu aromă de vagin. Tuci curul, ba nu. Da, cred că e cel mai nob de pe cameră, da? Nu-i nicio bai. Ei, eu ce-am făcut? 2v1. Nu contează 2v1, eu te-am făcut pateu și tu ai pus fainoșagul în pateu cu fainoșag. Ah, nu, bă, 1 HP mai am. erai mai bun cu Crizu. Ei! Am tras, m-am simțit, cum ai 1 HP? Păi 1 HP am. Deci, ascultă cu atenție, ți-a pus grenada sub buci și ți-a făcut maioneză. Vino la măta, ba nu. Gata, m-ați enervat. Acum o să joc tactic cu AVM-ul. Mâncați grenăzi! De ce râzi? Te crezi bun? Da? Da? Te crezi bun? Te crezi bun? Grenăzi. Nu o să mă faci. Nu o să mă faci bine. Vai, mă lag. Bă, de tic la eliminare hack. Speed. Și dacă nu vreau? Speed hack. Și dacă nu vreau? O să ajungă pe YouTube. Bine, i-am dat kick. Atât. Mânc corbit fără zahăr și îl chileresc pe melcuțul. Haide, melcuțule, vino către perire. De ce nu vă văd pe nimeni? De ce? Kick approved. Da, am scăpat de un noob. Trebuie să mai dăm afară pe melcuțul și am mai scăpat de un noob. Ram para pam para pa pam pa. Ce-am făcut? Nu cred, no scope și ți-am dat head de aur. Așa a fost de ăla suflat cu vopsea din aia cu aur fals. Kill! Ba nu. N-am niciodată. Deci, vei fi killerit cu sniperul sau nu? Bă, dar de ce mor într-una? Da, am murit. Oare spre nu? Da, nu cred. Bine. Kill! Bine, mă fac aia cu SL-ul, mă, eu sunt de roa. Oare dacă mă șterg cu... Bă, oare dacă mă șterg cu hârtie igienică înseamnă că sunt căcat? Depinde. Cum e problema. Kill! Kill. Sus pula. Pardon, nu vreau să spun asta. Acest canal este unul cu cenzurări. Sau nu. Deci nu o să înjurăm deloc. Da. Du-te în... Mura. Nu, bine. Bă, poate mere dacă zicem... Da, că cu nu mere. Deci... Nu. Da, bine. Ai zis nu și ai murit. Da. Da. Mere dau. Alai. La tine. Da, ba nu. Da. Nu! Da. De ce? Pentru că se poate. Da, de ce ești șmecher? Pentru că pot. Da, 2 versus 1, eu sunt cărămida voastră. Da. Nu. Da. Nu mă mai interesează de nimica. Mă duc și vă fac cu grenada. Mă numesc Pop Cătălin și sunt din Granada. De ce n-am luat-o? Pentru că nu am putut. Sunt un sniper, sunt așa de subtil că... Bine. Deci, sunt un sniper, sunt așa de subtil că nici gloanțele nu vor să mă lovească.
Kill! Ba nu. Îți imaginezi că am 5 cu 22. Melcuțul merge înainte. Dar îți imaginezi că am 5 cu 22, nu? Nu. Serios. Da. Ping 69! Am ping 69! Am avut. Am așa. Da, am murit. Și eu. Am un scor. Da. Da. Bă, de ce mor în continuu în puii mei? Da, bine. Da, sunteți la noi în bază. N-am nimic mai bun de făcut decât să trag ca un animalău. Da, și nu m-ai luat. Era, dar n-ai făcut. No, bun, gata, jucăm tactic. Glonț, kill. Gloanțe. Glonț, stânga, glonț, dreapta, glonț. Mort. Ți-am luat jumate. Hai să vedem dacă merge cu luneta. Glonț, kill. Glonț, Sei forte. glonț. Nu contează. Bă, am 6 cu 30 și bă, am 6 cu 30 și pe locul 3. Ești nebun? Ce nubi trebuie să am în echipă? Fuck-ing. Mă duc la voi în... Da, nu-i bine, nu merge cu luneta. Nu contează, mere cu M4. Faci, mi-am luat-o. Ce o iei? Da. Bine. Suși curul. Ți-am zis că ți-o iei. Nu mă interesează. Vin și jucăm tactic. Glonț, stânga, glonț. Bine, am murit. Noi vă facem. Gloanțe. Bă, este unul la voi, mă, de 5 minute tămă la voi. Nu-l pot lua. Glonț. Bine, am fost trecut printr-o serie de glonțe. Glonț. Glonț. Nu, mission failed. Shit. Și acum am trecut la sede. Așa cum zice el. Ciurpă voi. Merem tactic, că doar o suntem la sarcini. Te fac pateu. Taci, fă, maioneză. Nu. Da. Știți, părere. Știu. Sau poate că nu. Poate doar mă prefeceam că m-am speriat ca să te induc în eroare. Sarcasmul meu este de... Dar veniți către mine. Haideți. Vă aștept cu suflet. M-am murit. L, deci a plantat în A, trebuia să fie de A plant în B. LOL. YOLO. Ce penal. Unu! Kill! Am luat kill! Căcat! Na. Na bun, bă. Na bun, bă. Început tura. Mă pun pe sniper. Am pus pe sniper. Data asta nu mor așa repede. Taci, fă maioneză. Sniper. Eu pe sniper. Nu văd pe nimeni, mă. M-am pus, cred că, pe sniper deja, dar nu contează. Ce dracu are ăsta, mă, în mâini? Ce-a avut ăla? LOL, voi dați ciur pe noi pentru că jucați tactic. YOLO. Nu, de unde vine? Nu, bule. Ai luat round MVP. Da, totuși ești prost. Ce? Am luat 5. Ce? Da. Am ping 69 din nou. Ce bunus. Am așa 70. Fraierilor, vă dau kill-uri pe spate. Bine. De ce dracu mor într-una? Îs prea noob. Nu mă mai joc jocul ăsta niciodată. Wow.
neașteptat. Ok, ăsta a fost episodul nostru, sperăm că v-a plăcut și dacă v-a plăcut, puteți să dați un subscribe, like, iar dacă chiar așa, un coment. Ok, ne vedem data viitoare. Dar